Salut! În videoul de astăzi vom răspunde la unele dintre cele mai comune întrebări ale studenților cu referire la platformele online ale universității. Multe dintre întrebările adresate ne-au fost trimise prin platforma tichet.unitbv.ro, așa că dacă întâmpinați probleme la utilizarea acestor platforme, vă recomandăm să deschideți un tichet, urmând instrucțiunile din tutorialul nostru. În descrierea videoclipului veți găsi link-uri către toate tutorialele menționate în acest video. Primul lucru despre care vom discuta este plata taxelor. Întrebarea care apare este: se pot plăti taxele online? Răspunsul este da. Plata taxelor se poate face prin platforma intranet, în secțiunea Taxele mele, prin transfer bancar direct către universitate, dar noi vă recomandăm să folosiți aplicația de mobil Student@UnitBV. Tutorialul nostru vă va explica în detaliu procesul de plată a taxelor prin aplicație. O altă întrebare des întâlnită este: pot vedea notele și datele examenelor mele online? Din nou, răspunsul este da. Atât platforma intranet cât și aplicația de mobil Student@UnitBV vă permite să verificați programarea examenelor și notele obținute. Pe intranet, accesați secțiunea Secretariat, unde veți vedea programarea examenelor, respectiv notele și bursele mele. În aplicația de mobil veți vedea paginile Examene și Note. În continuare, vom aborda întrebarea: pot accesa suporturile de curs și materialele didactice din anii trecuți? Pentru a accesa acele materiale, va trebui să luați legătura cu profesorul responsabil de acea materie, care are posibilitatea de a vă oferi accesul. După ce ați trecut prin acești pași, materialele se accesează de pe platforma e-learning.unitbv.ro. În partea de sus, în stânga, veți vedea un buton numit Arhivă, iar apăsându-l, puteți alege anul cursului, urmând să vedeți materialele în modul Read-Only. Similar, poate apărea întrebarea: cum pot să iau legătura cu profesorii? Puteți să luați legătura prin platforma e-learning, dar cel mai bine este să contactați profesorii prin platforma de mail student.unitbv.ro. Platforma student.unitbv este un serviciu de e-mail oferit de către universitate. Pentru a afla adresa de mail a unui profesor, tot ce trebuie să faceți este să accesați site-ul unitbv.ro și la secțiunea de contact selectați Comunitatea UnitBV. Acolo puteți căuta orice profesor bazat pe numele lui, rezultând datele de contact ale acestuia. Ultimul topic pe care îl vom aborda vizează studenții cazați în căminele universității. Întrebarea este: cum pot vizualiza contractul de cazare și statusul lichidării? Din nou, platforma intranet vă oferă soluția problemelor voastre. Pur și simplu, accesați platforma intranet, urmând să selectați meniul Secretariat. Acolo veți vedea opțiunile de unde puteți accesa contractul de cazare și respectiv nota de lichidare an terminal. Dacă am omis ceva, vă recomandăm să ne lăsați un comentariu. De asemenea, vă recomandăm să ne urmăriți pe pagina oficială de Facebook Universitatea Transilvania din Brașov și să ne lăsați un like, share și subscribe. O zi bună!